Hello! Bine ați venit în Zagreb, capitala Croației, la ora 6 dimineața. Aici este Catedrala Dormirea Maicii Domnului, care este închisă temporar pentru renovare. Hello! Bună dimineața din Zagreb! Aici cu catedrala lor, care e în lucru, dar e foarte frumoasă și impunătoare. Da. La ora 6. Luăm la pas Zagrebul vreo 2-3 ore, depinde câtă răbdare vor avea zânele. Ne-am oprit și aici pentru că era pe drumul înapoi spre casă din Croația. Deci nu e închis totul, dar uitați ce drăguțe scaunele și colorate. Asta e înghețata noastră preferată, nu e așa lui Dani. Uite. Ne putem juca cu păpușile noi. Da, puteți juca cu păpușile acolo. Aici vreau de văzut oamenii. Exact așa e orașul. Dar e orașul vechi. E mare, nu cât e Clujul nostru, acolo un petec mic în centru. Mami, eu cred că ăsta era patul care l-am văzut noi când ne-am parcat. De acolo. Catedrala care a făcut acolo. Hai să vedem unde suntem noi. Catedrala. Noi acum suntem în trecut de clădire. Ce scrie acolo? Bine ați venit. Aha, și scrie în toate limbile. Sau, mă rog, în unele limbi. Nu ne găsim limbi. Ce scrie aici? Deci Ruth se joacă cu păpușa ei în oraș. Așa e, Ruti? Asta e piața centrală de la ei sau piața publică. Nu aș ști să vă spun numele, că e greu de pronunțat. Ce se aude? Tramvaiul. Vezi bine? Rămân cu spatele. Ce se aude? Tramvaiul, mami, dragă. Tramvaiul. Ce Altceva? Ce? Mami, am adus o farfurie. Nu, poți să mănânci așa de acolo. Face multă rele. Nu e nimic, că vine cineva și șterge. Tu nu-ți mănânci gogoașa lui. Let's go, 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 go. Go, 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 go. Pe scările astea trebuie să urcăm pe lângă telegondola aia. Yay, sportul de la ora 7 dimineața, dar ne-am luat cafea. Dani, cafe. Da, de alcool. Mi s-a pus aici unde mă doare. Și acum spui, mă, nu ți-am mărit. Hai că avem scările astea de urcat până de urcăm. 100. Vreți să le numărăm? Da. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aici sunt 11. Bun. De aici
Hai, Lois, că le-am numărat. Sunt 11 acolo. De aici? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31. Mami, 40. 50, 52, 40. Vezi cum le zice la străzi? Ulica. Ulița. Hai, 6. Stai încă o dată. Ziceam cine mai de mult? Ulițe. Nu te duc undeva. Domniceva. Domniceva, că la cu ăla se citește ță, Domniceva, Ulița. Aici stufe. Dacă stai. Jumătate din Zagreb este under construction, promit. Uite, deci efectiv, cât vrezi, numai un șantier și obiectivele principale sunt în renovare, cum ar fi biserica asta care urmează aici, din piața, cum îi zice la piața asta? Uite, ce fain e acoperișul. Acoperiș din mozaic e ăsta. Deci, efectiv, așa e jumătate din oraș, under construction. Sunt curioasă dacă e așa acum, de curând, sau e așa de câțiva ani și numai nu se termină. Dar, da, ne-am avut norocul să-l prindem așa. Și aici, uite, pe drumul ăsta o să vedem orașul de sus. Hai să nu mă calce mașina. Și de aici se vede orașul frumos. Ce frumos e și biserica asta. Ceva cadrândă în coridor. Nu să ajungem nicăieri. Dar și nu mai pui mâna pe ăia, că ăia mei. Stăm 2 ore.